Rămânem tot în câmpia Bărăganului, iar de data aceasta coborâm ceva mai jos în județul Călăraș. Aici aflăm de la Valentin Popa, din localitatea Sohatu, că anul acesta a adunat 6 tone de grâu și orz la hectar. Acesta este nevoit să vândă kilogramul de cereale cu 85 de bani, preț care nu îi acoperă deloc investiția făcută. Fermierul spune că fără măsuri concrete din partea statului, la el în zonă mulți agricultori vor să își vândă afacerea pentru a scăpa de faliment. Am avut undeva de 20 de hectare de orz, m-am închis la 6 tone 200 pe hectar, am avut sole în care am făcut și 7 tone și 5 tone și ceva, dar una peste alta ca producție nu a fost rău datorită precipitațiilor care au fost foarte puține în zona mea. Nu cred că au fost niște producții chiar așa de mici, decât că problema cea mai mare a fost la grâu. În momentul în care el a început să bage bob și avea nevoie foarte multă de apă, atunci la grâu noi nu mai am avut precipitații și în zona noastră noi scoatem cam undeva între 3 tone și 4 tone jumate pe hectar. La producțiile acestea vă amortizați din cheltuieli? Nu, categoric nu, și am spus-o de fiecare dată pentru că supărarea noastră este că noi am cumpărat îngrășămintele foarte scump. De exemplu, eu și nu numai eu, foarte mulți fermieri la nivel de țară, cred că 80% dintre fermieri au cumpărat cu 5.000 și 5.500 tona. Păi dacă eu am cumpărat cu 5.000-5.500 tona în luna decembrie, luna ianuarie, și la momentul ăsta eu am un preț pe kilogramul de grâu sau pe tonă, mai exact, la 850 de lei tona, păi atunci întreb și eu, cum ne mai putem noi să ne acoperim costurile, pentru că nu avem cum. Orice calcul am face nu ne duce spre a cel puțin a acoperi costurile, nu mai spun să și avem un profit sau să mai ne rămână un bănuț să putem să începem nou ciclu agricol, care nu e deja din luna august, o să începem nou ciclu agricol. Pregătitul terenului, după aceea însămânțatul de la rapiță, orz, grâu și așa mai departe. La cât s-a ridicat costul unui hectar de grâu? Păi s-a dus oricum undeva de peste 4.000 pe hectar. Fiecare depinde cam ce tratamente i-a făcut, ce îngrășăminte i-a dat, de câte ori a pregătit terenul, dacă a fost precipitații, poate l-a pregătit mai puțin, dacă n-a fost precipitații, a trebuit să treacă de 2-3 ori în acea zonă și să poată să-l pregătească bine, să poată să fie bine de semănat.